Salutare tuturor, în acest video discutăm despre ședința Fed mult așteptată de toate piețele financiare miercuri, începând cu ora 21:00 ora României. Vom afla dacă Jerome Powell cumva va menține dobânda de referință la 4,5% sau în sfârșit o va tăia exact cum vrea Donald Trump de multe luni de zile și știm foarte bine că pune o presiune foarte mare pe el. E o ședință importantă deoarece săptămâna trecută s-a întâmplat ceva incredibil. Jerome Powell s-a întâlnit cu Donald Trump și o să vă arăt imediat niște imagini inedite, incredibile. Nu știu dacă te-ai fi gândit vreodată să vezi imaginile astea între Donald Trump și Jerome Powell. Mulți așteaptă acum ca Jerome Powell cumva să-și fi schimbat ideea deodată și să înceapă tăierile. Dacă rămâneți aici până la finalul acestui video, vom discuta și despre ceva interesant care nu s-a mai întâmplat la o ședință Fed de peste 30 de ani de zile și e posibil să se întâmple la această ședință de miercuri. Știu, pe internet toată lumea vă spune cea mai importantă ședință Fed până la următoarea, dar asta ar putea să fie destul de importantă, care cumva să schimbe traiectoria pe tăieri de dobânzi sau poate pe nu a mai tăia dobânda în septembrie, deoarece probabil despre asta vom discuta. Numele meu Daniel Niță, fac asta de ceva timp, puteți găsi canalul meu de YouTube dacă sunteți privitor nou să vedeți ce mai discutăm. Chiar am un short despre ce s-a întâmplat între Donald Trump și Jerome Powell, puteți viziona la mine pe canal. Aveți toate linkurile necesare în descriere, de la exchange-uri, de la deal-uri la VPN sau multe alte lucruri interesante, cum ar fi canalul meu de Twitter sau cel de Instagram. Toate oficiale le găsiți în descriere. Aș aprecia un like dacă până la final o să vă placă ce auziți aici, o informație pe care greu o găsiți pe internet. Eu fac un efort foarte mare ca să vin în fața voastră cu aceste informații pentru a vedea cum ne poziționăm în această sferă financiară și în aceste piețe financiare pentru, desigur, a face profitabilitate. Cred că toată lumea vrea să facă asta, nu? Mai ales dacă activezi în piețele financiare. Dacă mai aveți prieteni, dați acest video și prietenilor voștri, mai ales după zona asta în care piețele n-au avut o performanță prea mare și aici ne referim mai mult la criptomonede. Dacă totuși mai aveți prieteni, dați-le acest video deoarece mai învață unele lucruri. Vom mai discuta și despre cum merge acest proces de vot în FOMC, deoarece poate mulți dintre voi nu știți care sunt membri și multe alte lucruri pentru a ajunge la o direcție clară. Vom discuta despre inflație și despre alți indicatori economici. Așa că hai să-i dăm drumul și uite aici o poză inedită pe care deja v-am promis-o. Acesta este, desigur, Donald Trump și acesta este Jerome Powell, da? Jerome Powell, o poză incredibilă, nu este făcută cu inteligență artificială, cei doi s-au întâlnit într-o ședință mai informală. Donald Trump s-a dus să inspecteze, să vadă ce se întâmplă cu clădirile Fed, da? Deoarece el crede că se dau foarte mulți bani acolo degeaba. El zice că s-au băgat undeva la 3,1 miliarde și, desigur, Jerome Powell cumva l-a contrazis și a zis că nu sunt 3,1 miliarde, sunt undeva la 2,6, cumva l-a prins, știi? Cu mâța în sac pe Donald Trump, cu date cumva incorrecte. S-au mai contrat pe una alta, la final Donald Trump i-a și dat o palmă așa prietenește lui Jerome Powell și a zis că ar vrea ca acesta să taie în sfârșit dobânda de referință, iar Jerome Powell a râs. Dacă vreți să vedeți momentul inedit, îl găsiți la mine pe canal în secțiunea de short-uri și o să vedeți acolo exact ce s-a întâmplat, deoarece nu mai zăbovim. Ei bine, acest Donald Trump cumva de multe luni de zile încearcă să-l forțeze pe Jerome Powell să taie dobânda de referință. Iar Jerome Powell nu vrea să facă asta pentru că inflația nu este la target. Targetul de inflație este undeva la 2%, momentan inflația este la 2,7%, de asta nu vrea să taie această dobândă de referință, iar inflația core undeva la 2,9%. Și cumva el este speriat că vom intra într-o zonă de stagflație și n-ar vrea cumva să taie această dobândă de referință, da? Va fi diferit de data asta la ședința de pe 30. Hai să vedem aici probabilitatea. Probabilitatea în momentul de față este la 97,9% pentru a rămâne dobânda de referință la același nivel. Deci pare că n-a mers strategia lui Donald Trump, cel puțin momentan. Putem să vedem și aici 2,1, cumva mai mult decât de la ședințele precedente unde eram undeva la 0,1, cel mai probabil pentru ca dobânda să fie tăiată. Acum pare că urcă un pic și o să vă zic imediat de ce urcă și avem într-un fel 2,1 aici față de ședințele precedente în care era mult sub 1% probabilitatea ca Jerome Powell să taie dobânda.
da? Bun. Dacă ne întoarcem aici, putem să ne uităm la cei doi. O contră destul de mare între cei doi. Donald Trump încearcă să-l dea afară de ceva timp, dar eu nu cred că de fapt el vrea să facă asta. Cred că vrea cumva să-l forțeze prin orice mijloc, dar vrea să-l țină. De ce? Da, cumva economia ia o întorsătură negativă și piețele cumva corectează și intrăm într-o recesiune, trebuie să aibă pe cine să dea vina, nu? Și ar fi bine să-l păstreze din punctul meu de vedere pe Jerome Powell ca să poată să dea vina pe el. Acum, tot el l-a pus, nu? Știm foarte bine, în 2017 Donald Trump a fost cel care l-a pus pe Jerome Powell în funcția de președinte al Fed pentru prima dată. Pe urmă, el a fost din nou numit în 2021, dacă nu mă înșel eu, de Joe Biden, da? Deci cumva tot el l-a pus și acum tot el vrea să-l dea afară, că este incapabil și este prea târziu Jerome Powell și nu taie dobânda când vrea el. Acum, Jerome Powell a mai zis în ședințele precedente că vrea să vadă ce se întâmplă cu aceste tarife, cumva speriat de tarifele astea și inflația care poate să vină din tarife. Ei bine, am văzut câteva date financiare. Inflația a urcat un pic, dar poate nu suficient, nu cât s-ar fi așteptat Jerome Powell să urce, deoarece ne-a tot amenințat că inflația va urca. A urcat un pic, totuși inflația nu este peste 3%, nu este nici măcar peste 3,5%, este cât de cât stabilă în momentul de față cu, desigur, aceste tarife. Aceste tarife care multe dintre ele nu s-au pus, după cum vă ziceam și atunci. Acest Donald Trump cel mai probabil nu va putea ține acele tarife foarte mari pe care a venit el atunci cu plăcuța și ne-a arătat, domnule, tarifele astea vor rămâne în vigoare. Ați văzut că ulterior a foldat. Acum, ăsta de aici, Jerome Powell, a mai zis că vrea să vadă dealurile alea dacă vin și asta va conta foarte mult dacă el va tăia dobânda sau nu. Ei bine, dealurile au început să vină. Am și văzut cu Uniunea Europeană un deal făcut ieri de Donald Trump, în care Uniunea Europeană zice că nu va pune tarife absolut deloc pentru Statele Unite și Statele Unite va impune undeva 15%, ceea ce cumva e mai puțin decât cele 30% pe care vrea să le pună. Numai ce cu China, undeva la 150%, cumva acum au rămas la 40-50% și încă discută. Au făcut deal și cu Japonia, au făcut deal și cu alte țări, am văzut că au făcut deal și cu UK, adică cu Marea Britanie, doar stă bine pe deal-uri și cumva această problemă de inflație ar putea dispărea cât de cât, având în vedere că ai mai multă claritate în momentul de față. Și probabil Jerome Powell va fi întrebat despre asta, va fi întrebat dacă a făcut din nou presiune asupra lui Donald Trump pentru tăieri de dobândă, deoarece e important ca Fedul să fie independent, deoarece piețelor le place ca Fedul să fie independent și va fi întrebat dacă Fedul a rămas în continuare independent, nu? Și probabil Jerome Powell va spune că da. Va fi întrebat despre aceste tarife, nu? Că nu vedem inflația momentan. E important de văzut dacă Jerome Powell și-a schimbat ideea de data asta despre aceste tarife, deoarece data trecută a zis că pe durata verii vom vedea un impact masiv pe inflație, ceea ce nu s-a întâmplat și desigur dacă va tăia. Din punctul meu de vedere nu va tăia, va zice din nou mor data și va zice să așteptăm un pic să vedem ce se întâmplă pe inflație, pe șomaj. Șomajul care desigur va veni vineri pentru luna precedentă, deci vinerea asta imediat după FOMC la câteva zile, vom vedea și șomajul. V-am mai zis, Jerome Powell nu va tăia până când șomajul nu va exploda. 4,4, 4,5 în regiunea respectivă. Interesant de văzut dacă el cumva, în momentul de față, se uită la datele astea și vede ceva dinainte, care vine rău pentru piața muncii, care este inevitabil. Inevitabil, la un moment dat, șomajul va urca 4,4, 4,5 și atunci probabil el va tăia, dar vrea să vadă dinainte și noi vrem să vedem dacă el cumva vede ceva negativ venit din partea respectivă sau nu. Și asta îl va decide în final dacă va tăia sau nu. Acum, mandatul lui se termină în mai 2026. Nu cred că va pleca până atunci. Mulți îl vor întreba acum dacă își va da demisia. Din punctul meu de vedere, nu își va da demisia, deoarece va arăta foarte rău și el e singurul care poate să stea în fața lui Trump în momentul de față. Comitetul lui, că ajungeam și la asta, este format din 12 membri. Deci nu decide el singur, el are un singur vot din cei 12, dar istoric, ce zice șeful Fed, cam asta se întâmplă. Adică sunt rare cazuri când cineva se opune. Mai sunt câteodată, 5% dintre ședințele, cred că din ultimii 50 de ani, au fost persoane care s-au opus, da? O persoană. Ceea ce nu s-a mai întâmplat de vreo 30 de ani e ca două persoane să se opună și de data asta chiar am putea vedea ceva diferit. Adică am putea vedea două persoane care să zică, băi, noi ne gândim la tăieri de data asta față de tine, șeful Fed Jerome Powell, care nu te gândești la tăieri, ceea ce nu s-a mai întâmplat de prin 1993.
Dar revenind la membri, sunt 7 guvernatori. Deci din ăștia 12 sunt 7 guvernatori care ei sunt foarte importanți, da? Printre care și Jerome Powell. 7 guvernatori care ei au drept la vot, da? Din asta 12. Mai ai șeful Rezervei Federale din New York, care are un loc de fiecare dată, oricine este șeful guvernator din New York, șeful Fed, are un loc asigurat, și mai ai 4 de la șefii băncilor centrale. De obicei, când există un vot împotriva lui Jerome Powell sau a șefului da, de la Rezerva Federală din momentul respectiv, nu vine din partea guvernatorilor, mai niciodată. Vine de obicei din partea acestor șefi de bănci regionale. Ei bine, de data asta, și uite, o să vă arăt aici, cei doi, deci vedem aici pe Michelle Bowman și pe Christopher Waller, cei doi cumva au zis că de data asta ar vrea să fie mai soft și au zis că s-ar gândi la niște tăieri de dobândă. Și acum, pentru prima dată în 30 de ani, adică din 1993, am putea vedea că cei doi se opun, da? Dissent, așa se numește în engleză acest termen, ar putea fi dissent, adică ar putea fi împotriva lui Jerome Powell, să voteze împotrivă. V-am zis, de obicei nu se întâmplă asta, cred că a mai fost o dată în 2011 când s-a mai întâmplat ca un membru să voteze împotrivă, deoarece ei dinainte se pun de acord dacă taie dobânda sau nu, dacă o rămân la același nivel sau dacă o urcă, și nu prea ai surprize când se votează în final. Ci că acum am putea vedea surpriza. De obicei, istoric, când vezi două persoane, una este rar, dar când vezi două persoane și din partea guvernatorilor, deoarece ei sunt guvernatori amândoi, da? Și Waller și Michelle Bowman, pe care, uite, vi arăt aici încă o dată, când vezi două persoane, înseamnă că ceva acolo este putred și cumva ai putea să ai un shift, o schimbare de direcția politicii monetare, ceea ce aproximez că se va întâmpla. Da, chiar dacă Jerome Powell nu taie acum în iulie, poate nu dă nici măcar un hint că va tăia în septembrie, deoarece în august avem o pauză, dar vorbim și despre august, deoarece de obicei august vine cu schimbarea și o să vă zic imediat de ce. V-am zis care este comitetul de 12 membri, v-am zis și de cei doi nu s-a mai întâmplat de 30 de ani, vă zic că și august de obicei vine de obicei cu o schimbare destul de impresionantă, dar nu s-a mai întâmplat de mult ca doi. Și de obicei când doi sunt împotrivă ai un shift, deoarece nu poți să ții valul respectiv, deoarece mai departe se va vota din nou la următoarea ședință și dacă din nou este dezacord, atunci lucrurile nu arată bine și ai o împărțire de obicei, iar șeful Fed de obicei alege să fie mai soft, da? Bun, deci e important de văzut dacă cei doi în sfârșit vor vota împotrivă pentru prima dată în 30 de ani. Dacă se întâmplă asta, e destul de clar, schimbarea vine și e foarte probabil ca în septembrie să vedem o schimbare de politică monetară și o tăiere de dobândă, 25 de puncte de bază cel mai probabil. Nu știu dacă Jerome Powell ar putea rezista mai mult de atât. Ce ziceam de august? În august, chiar că nu avem ședința FOMC, Jerome Powell se duce un pic în vacanță, totuși revine din vacanță, se duce la simpozionul Jackson Hole. Nu știu, am mai văzut aici pe canal, facem live-uri de fiecare dată și să facem live și miercuri. Am mai făcut live-uri la Jackson Hole când vorbea la acel simpozion economic Jerome Powell. Și acolo de obicei dă hinturi de schimbare de politică monetară, cum a dat și anul trecut, dacă mai țineți minte, anul trecut la fel. Cred că fie Waller, fie Bowman anul trecut la fel. Nu erau pentru tăieri. Era un pic invers anul trecut. Cei doi erau împotriva 50 de puncte de bază tăiere. Acum ei sunt pentru tăieri, da? Dar anul trecut era doar unul, nu erau amândoi, da? Ceea ce e destul de important de menționat. Dar la Jackson Hole e foarte probabil ca Jerome Powell să ne spună așa o schimbare de politică monetară. Niciun caz la ședința asta. La ședința asta probabil va face mordata, iar piețele probabil nu vor avea niciun fel de reacție foarte agresivă. Poate dacă piețele se așteaptă ca Jerome Powell să zică de septembrie, nu cred că va zice nimic momentan și va fi întrebat de Trump de asta și probabil nu va spune absolut nimic. Dar și părerea voastră este importantă. Lăsați-o în comentarii, deoarece e important să vedem ce credeți voi. Va tăia Jerome Powell acum? Va fi o surpriză mare? Va da hint că va tăia atunci în septembrie? Dacă va da hint, piețele financiare vor face price in. Deci dacă așteptați-vă așa, dacă Jerome Powell dă hint că taie în septembrie, piețele financiare vor face price in și vom urca puternic în august. Dacă nu dă niciun fel de hint, rămâne de văzut ce se va întâmpla mai departe, dacă vor mai veni deal-uri, dacă din partea asta de tarife se va mai întâmpla ceva, dacă nu e posibil august cumva să fie
un pic mai în lateral și spre final de august cel mai probabil să ai o urcare. Deci prima parte posibil să fie un pic în lateral și finalul de august aproximând poate acea ședință la Jackson Hole, atunci când Jerome Powell va zice lucruri interesante, să poți să vezi urcări spre final de august și poate chiar în septembrie, mai ales dacă vine ședința aia în care Jerome Powell va tăia. Dar e foarte important ce credeți și voi. Vom face live începând cu ora, cred că 20-30 ora României, cu vreo 30 de minute înainte. O să vă pregătesc o prezentare foarte stufoasă și interesantă ca de fiecare dată. Chemați-vă prietenii, chemați-vă dușmanii, chemați-vă soția, chemați-vă copilul, purcelul, cățelul. Trebuie să asiste la această ședință FED, care probabil va fi una destul de importantă de data asta, nu neapărat din perspectiva ce zice Jerome Powell, ci ce vor vota cei doi. Dacă cumva vom vedea acel dissent de la două persoane, de la doi guvernatori, care nu s-a mai întâmplat de vreo 30 de ani. Dacă v-a plăcut informația, știți, loviți ca lumea butonul de like, o ducem până la 1500 de like-uri, priviți acest video până mâine și dați-l prietenilor până mâine, deoarece mâine vom avea din nou live și vă aștept pe toți în număr mai mâine pe live, deoarece pare un moment important. Va fi ședința asta, va fi Jackson Hole și septembrie. Astea trei cel mai probabil vor fi foarte importante pentru direcția piețelor, care eu cred că în final va fi o direcție bună. Probabil Ethereum va sparge 4000, dacă nu la început de august, posibil la final de august, mergând spre ședința FOMC, poate vedem și spre all-time high din septembrie, asta vreau să zic, și pe urmă vedem ce se întâmplă cu piețele, dacă putem susține poate spre final de an acest raliu sau mergem undeva până în 2026 mai, până pleacă Jerome Powell. Numele Daniel Niț, aveți toate linkurile în descriere, aveți deal-uri de la exchange-uri, aveți deal-uri de la XFI, aveți deal-uri de la BingX, dacă vreți să tranzacționați, de la Bybit, le aveți pe toate în descriere, uitați-vă, aveți NordVPN și desigur Patreon, unde deja mi-am făcut update la portofoliu, care arată foarte bine, portofoliul de bază de cripto, sunt profitabilitate destul de bună, puteți vedea în secțiunea Patreon, aveți 25% reducere, nu știu cât mai durează, probabil câteva zile. Numele meu Daniel Niță, ne auzim mâine, stay safe, much love.